Aș vrea ca să recit o poezie pentru slava, nu glorie și cinstea lui Dumnezeu, care spune în felul următor. Iisus trecea prin Ierihon și cerșătorul orb în zdremțe de jos din colb simți un zvon, un ritm de pași în largi cadențe. Iisus trecea sub cer iudeu, printre grădini cu rodii coapte și zorii se înălțau mereu, dar pentru orbul Bartimeu era tot noapte după noapte. Iisus trecea și apoi într-o solemnă fericire venea cu el un lung convoi, ca o coloană de eroi, glorificând un rege mire. Iisus trecea și un tremur sfânt vibra în orb ca niciodată, ciulind urechile în vânt, el prinse în taină un cuvânt și inima a început să-i bată. Simți ceva ca un fluid, ca o mireasmă de zambilă și orbul a strigat livit, ai milă fiului David, Iisuse salvator, ai milă! Amin. Amin. Doi, trei pe margini se încruntară. Hei, cerșător neobrăzat, ce strigi așa? Oricât de amar tu poartă scrucea cum ți-e dată, rămâi în pace, sub povară. Dar orbul fără căpătâi, strigă mai fără de rușine, mai fără teamă ca întâi, Iisuse, salvator, ai milă! Aleluia. Și s-a oprit Iisus acum, pătruns de omenească dramă, putea să treacă nici de cum. Și orbă de un glas pe drum, hai, îndrăznește, căci te cheamă, mă cheamă? Cum? Chiar El, Iisus? Hai, nu mai zăbovi, te așteaptă! Pe mine chiar ce alții nu-s? Pe Bartimeu așa a spus? Și orbul parcă se deșteaptă. Atunci tot ce a fost s-a dus. Și ca nebun de fericire se înalță Bartimeu în vânt. Stă drept acum, ca o făclie, își scoate haina, o sfâșie și o zvârle zgură la pământ. Atunci, peste o clipă, două, eu voi vedea ca orice om, și apoi cu mâinile amândouă îmi voi clădi o casă nouă și voi sădi pom lângă pom. Așa, eu nu mai sunt umblit, zvârlit în spin la o sparte. Eu pot munci, hei, la o parte. Mă așteaptă fiul lui David. Dar ascultați, ca peste viacuri, se aude lin un glas camerea. O, Bartimeu, ce vrei să-ți fac? Rabunii sunt un orb sărac, nu-ți cer nimic, numai vederea. Apoi, convoiul a pornit. Într-o vibrare fericită, un nume sfânt era șoptit. Și mii de pași au năvălit, călcând pe haina zdrâmțuită. Iar haina a rămas în drum, căci nimeni mintea nu și-a pus cu o haină bună pentru scrum. Dar Bartimeu mergea acum, după Isus, și acum Iisus, Mesia, trece încet și blând pe strada ta. Mulțimea totuși îl petrece, dar tu îl privești cristat și rece. Tu n-ai ce cere, nici ce-i da. Spre solul dragostei cerești, cei orbi, cei surzi, aleargă în stol. Dar tu stai demn, tu nu cerșești. Și tu nu știi că ești sărac și orb și surd și gol? Convoiul totuși se oprește, stau mii de chipuri fără grai. Un om aleargă și îți șoptește, Iisus te cheamă, îndrăznește, te așteaptă în drum, de ce mai stai? Eu? Eu nu sunt orb, orbi sunt destui, nici mut, eu spun ce am de spus. Hai vino totuși la Iisus, eu inima nu o dau oricui și nu cer milă nimănui. Hai vino totuși, vin la El, Nu vreau de nimeni să ascult. Voința mea e zeu și cel. Și eu vreau plăceri, eu vreau tumult. Isus e sfânt, o oh, chiar mai mult. Hai, vino totuși, vin la El. Ascultă. Singur tu te minți. Tu nu ești orb ca bartimeu. Tu vezi, auzi, vorbești și simți, dar vai, cu ochii tăi prea strânți, nu-l poți vedea pe Dumnezeu. Ascultă. Cel ce te-a chemat nu doar prin umbra unui gând, e Dumnezeu ce te-a creat, e Fiul Său crucificat. Ascultă, nu te prinde teama? Ai ochi, atunci de ce nu vezi? Nu simți ce fericire pierzi? Te așteaptă Dumnezeu, ia seama. Amin.